Sì, vezi că facem un film. Lângă ceasa. Lângă ceasa. Oh, tati, dar de ce plângi acum? De ce plângi acum, titi? Vedi, spune la tati. Uite aici la bunii. Spune la bunii Angela și la bunii Tina. Ce faci? Da? Povestește-le ce ai visat. Ce ai visat? Ai visat frumos? Da? Ai visat urât? Vai de mine și de mine! Vai de mine! Ce gogoșar mic ești tu! Da! Uite! Uite ce gogoșar mic e! Isabel! Da? E supărat un pic fetița? Un pic numai. Numai un pic, dar acum i-a trecut supărarea, da? Nu mai plânge. Dacă povestește tati cu ea, nu mai plânge. Așa-i? Da? Merge la guriță, frumos. Da, tati. Mă salută frumos cu mânuța, da? Da. Da. Uite. Da. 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 Da, ne distrăm un pic. Ne distrăm un pic. Da? Arată limbuța. Hai, arată-le limbuța. Arată limbuța, tati. Hai. Cucu. Da. Dar lasă că le spunem să se uite pe YouTube. Bine? Bine? Hai, salută-le frumos. Zi bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye.